Suntem în Valea Grințieșu Mare, iar în versantul stâng estic al acesteia, pe un platou, se găsește complexul parohial al satului Grințieșu Mare, la circa 1 kilometru de centru comunal Grințieș. Imaginea focalizează pe biserica de lemn. La intrare se găsește noul turn clopotniță al noii biserici, care a fost construit în anii 2005-2021 și a fost sfințit în anul 2021 cu hramul Intrarea în biserică a Maicii Domnului. Spre stânga se găsește vechea biserică de lemn, monument istoric construit în anul 1793. Biserica de lemn, având hramul Duminica Tuturor Sfinților, a servit parohia Grințieșu Mare timp de peste 2 secole. Conform tripticului existent în altar, biserica a fost ridicată de 17 familii ardelene, având în frunte pe preotul Grigorie, care au dat o steneală mai multă decât toți. Acești ardeleni au fost refugiați români în timpul prigoanei religioase declanșate de Maria Tereza, împărăteasa Austro-Ungariei, 1740-1780. Revedem Biserica Nouă. Zidurile bisericii vechi sunt făcute din bârne cioplite, așezate pe temelii de piatră de râu și acoperite cu scânduri, atât în exterior cât și interior. Biserica inițială din 1793 avea o formă simplă, treflată, datorită absidelor naosului. Iar în 1891, pe latura sudică a pronaosului au fost adăugate pridvorul cu clopotnița deasupra. Intrăm în pridvor. Spre dreapta vedem un panou cu fotografii document, iar spre stânga scara spre clopotniță. Deasupra un candelabru din coarne de cerb. Intrăm în pronaos. Pe peretele drept al pronaosului spre naos vedem icoane mai noi, iar pe peretele din față, nordic, 2 icoane vechi. Vitrina adăpostește o parte din tezaurul bisericii, cazana tipărită la râmnică în 1781 și liturghieră din 1794, evanghelistarul din 1926, un liturghier din 1860 și un octoi din 1912. Pe latura vestică a pronaosului un alt panou cu fotografii document. Candelabru cu coarne de cerb sub calota sferică cu 8 laturi a tavanului, asemănătoare cu cea din naos. Intrăm în naos. De o mare valoare este iconostasul făcut de Teodosie Zugravul și care păstrează aproape toate icoanele originale. Icoană inscripționată cu litere chirilice, Sfânta Ana, deși pare a fi Maica Domnului cu pruncul Iisus. În stânga, spate, probabil, icoana Sfântului Nicolae, iar în față, probabil, icoana Adormirea Maicii Domnului. Vedem altarul care păstrează un pomenic al ctitorilor, datat 1794 și realizat tot de Teodosie Zugrafu, sub forma unui triptic scris și pictat pe lemn de paltic. Tripticul consemnează cele 17 familii de ardeleni sosite aici, însoțite de 2 preoți. Vedem icoanele împărătești ale Mântuitorului și Maicii Domnului, foarte expresive. Pictura originală a iconostasului și a icoanelor mari a fost făcută în ulei pe lemn, păstrându-se în condiții bune, cu excepția unor zone afumate de la lumânări, mai ales în partea de sus a iconostasului, fiind eventual necesară recondiționarea acestora. În partea dreaptă a iconostasului se află icoana de hram, Duminica Tuturor Sfinților. Acest praznic are loc în bisericile ortodoxe în prima duminică după Rusalii și este echivalent cu sărbătoarea tuturor sfinților din calendarul apusean. Revedem interiorul bisericii dinspre pronaos spre altar. Pe peretele sudic al naosului o altă icoană veche, probabil Adormirea Maicii Domnului.